Clar, pentru că comunicarea pe care a făcut-o guvernul pe această temă este o comunicare deloc tranșantă sau transparentă. Ne gândim, poate a început domnul Ciolacu și a spus că totuși sunt cam multe excepții, trebuie să le analizăm, să le gândim. A venit apoi domnul Boloș de la PNL, care într-o ședință de partid s-a gândit să atragă atenția asupra unei scrisori venite de la Comisia Europeană ce ne obligă să ne încadrăm totuși într-un deficit rezonabil de 4,4, angajat de România că îl vom respecta până la final de an, ceea ce matematic e imposibil având în vedere cum stăm la 30 iunie și aceste 37 de miliarde pe care le avem deja pierdute deficit. Iar soluțiile cu care noul premier vine pe masă sunt foarte interesante, pot să zic. Deci constant în 2 săptămâni, taie de colo, taie de dincolo. Noi am recomandat mai simplu, cei de la USR tot spunem. Și a avut posibilitatea și când era copremier, da? Să mai oprească din risipa banului public de la guvern în jos. Știți că este vorba aceea românească cu peștele. Așa este și în situația actuală. Această agravare a găurii financiare a făcut-o dumnealor într-un an și jumătate, se fac 2 ani în septembrie. Continuă să existe risipa din bani publici prin aparatul de stat, angajările foarte multe, 14.000 de oameni anul trecut, câteva mii încă anul acesta de la început până la ordonanța respectivă. O ordonanță de austeritate care nu și-a produs niciun fel de efect. Nu mai spun de pensiile speciale ce puteau fi 12 miliarde, iată, dintr-un foc, făcută economie și, în general, un alt fel de administrare, gospodărire a banului public. Și în primării, prin primarii din coaliție, sunt contracte pe bani buni, care nu sunt verificate în teren, ce se administrează, ce se pune, ce fel de canalizare, ce fel de drum, ce fel de renovare, nu știu unde, cumpărare de bunuri, fără număr, v-am spus, angajările respective, stagnare totală a reformelor. Nu ai reforme, nu ai investiții. Nu ai investiții, nu circulă banul. Nu circulă banul, nu-ți vine la buget. Nu-ți vine la buget din ce cheltui. Când tu vii cu un buget în Parlament atât de mincinos, atât de nerezonabil, încât cifrele sunt total inversate, cât ai promis că o să ai venituri, ai de fapt cheltuieli și invers. Deci tu ai spus în mod mincinos că o să aduni bani mulți la buget și o să ai de unde să cheltui, banii nu s-au adunat și ai spus că vei cheltui mai puțin, ceea ce ai făcut fix invers și ai o cifră dublă. Deci sunt comentariile și analizele economiștilor pe cele 6 luni de zile numai din acest an. Deci bani sunt de unde, dar nu de la oamenii care au concedii medicale, să verificăm în spate dacă au sau nu boală, nu sunt de la situații de genul ăsta. Haideți să ne ducem la agricultură. Abia le-am dat niște măsuri să poată să ridice capul la suprafață, să avem și noi produse românești, să nu mai mâncăm din import atât de mult și peste un an, total impredictibil, ne ducem și le spunem, ne analizăm. Ar trebui să vă mai luăm înapoi. Sau, mă rog, nu mai spun din construcții, unde mai zilele trecute spunea domnul Ciolacu că este un domeniu care a ținut economia primele luni din anul acesta în viață. Și acum vine și spune că taie. Dar e total netransparent, să știți ce fac.